Bună tuturor! Mă bucur să vă revăd la un nou videoclip și vreau să vă vorbesc astăzi despre cei 4 stâlpi ai unei vieți împlinite. Consider că avem nevoie în zilele acestea mai mult ca oricând de o hartă, de o imagine de ansamblu care să ne ofere un pic de structură în tot acest haos și este de fapt o imagine care ne poate ajuta în orice moment al vieții. Am împrumutat pentru acest scop un model al unei hărți astrologice sub forma unui cerc, îl vedeți desenat și aici. Aceasta este o hartă astrologică. Ea este compusă din 12 case, care fiecare reprezintă un domeniu al vieții, dar 4 dintre cele 12 case sunt așezate în colțuri, exact ca și stâlpii unei case, ele fiind cele mai importante în viața unui om și într-o hartă astrologică. Dar nu vă faceți griji, nu o să intrăm prea mult în detalii despre astrologie, că acest video nu este vorba despre asta. O să vorbim despre acești 4 stâlpi și ce înseamnă pentru fiecare om. După cum vedeți, aceste 4 case sunt casa 1, eu, casa a 4-a, familia, casa a 7-a, relațiile și casa a 10-a, vocația. Sunt ca și 4 puncte cardinale al unei hărți: estul, vestul, nordul și sudul, și după cum vedeți, fiecare casă se opune uneia dintre ele și formează și un unghi de 90 de grade cu celelalte. Asta înseamnă că pentru a-mi găsi o relație sau a fi fericit într-o relație, am nevoie să mă cunosc pe mine însă și să fiu cea mai bună versiune a mea. Asta mai înseamnă ca să am succes în vocația mea, am nevoie de un sprijin foarte bun în familie și de o dezvoltare cât mai armonioasă, forma copilăriei, în timpul copilăriei, chiar și atunci când devenim adulți, oricum lupta noastră continuă cu a dezînvăța ceea ce am învățat în copilărie. Casa 1 mă reprezintă pe mine ca și ființă, eu. Așa cum suntem noi definiți în psihologie, ființele sunt componente biopsihosociale. Asta înseamnă că avem 3 componente, una biologică, una psihologică, una socială. Cea biologică este corpul nostru, cea psihologică este mintea și cea socială este familia sau societatea în care ne naștem. Cu cât suntem mai capabili să integrăm aceste 3 părți ale personalității noastre, cu cât ne cunoaștem mai bine și cu cât cunoaștem mai bine felul în care funcționăm ca și în întreg, cu atât mai multe șanse avem să dezvoltăm o viață împlinită și fericită. Deci, așa cum spunea și expresia, dacă vrei să fii schimbarea ce vrei să o vezi în lume, începe cu tine. Deci totul începe cu noi înșine, cu personalitatea noastră. De aici pleacă totul și cu cât devenim mai buni în această casă a noastră, cu atât mai multe șanse avem de succes. Casa a 4-a sau următoarea casă care se află în colț este casa familiei. Familia este un aspect foarte important al vieții noastre, este locul în care noi ne dezvoltăm ca și ființe umane, este locul în care creștem, este locul în care ne dezvoltăm obiceiuri și atitudini, idei despre viață, este locul în care ne simțim în siguranță și căutăm confort. În astrologie, casa aceasta reprezintă nu numai familia ca și entitate, dar și locul fizic, casa, căminul. Deci locul în care te retragi după o zi de muncă sau te retragi din învăluirea vieții, te retragi în acel loc pentru a te simți în siguranță, pentru a-ți reîncărca bateriile și pentru a putea să ieși din nou în următoarea zi, să dai piept cu viața, ca să spun așa. Locul în care ar trebui, în mod ideal, să fim acceptați în mod necondiționat și să fim iubiți în mod necondiționat în familie. După cum vedeți, casa familiei se află la baza acestei hărți. Asta înseamnă că ea reprezintă și rădăcina, exact ca un copac care are rădăcinile bine fipt în pământ. Atunci când un individ se naște, când un individ crește într-un mod securizant în familie, el are rădăcini foarte puternice să poată înfrunta toate primejdile vieții și să poată din acest loc, așa cum vă spuneam, fiind familia cea care se opune vocației, din acest loc să creeze ceva ce poate da înapoi societății. De aceea se spune că cei 7 ani de acasă sunt cei mai importanți, pentru că în cei 7 ani se crește un individ care mai târziu va fi un adult în societate și va exprima exact ceea ce a învățat acasă.
Casa a 7-a și Casa Relațiilor, aceasta poate este una dintre cele mai interesante și ne dă bătăi de cap foarte mult în viață, pentru că cine nu a suferit într-o relație sau cine nu a avut inima frântă măcar o dată în viață. Sunt foarte multe lucruri de spus aici, dar cel mai important lucru de spus este că primul pas pe care trebuie să-l facem în a avea o relație împlinită este să alegem cu înțelepciune, să ne alegem cu înțelepciune partenerul de viață. Și atunci când vrei să-ți alegi cu înțelepciune partenerul de viață, până a ajunge acolo, trebuie să te cunoști foarte bine pe tine însuți. Sunt foarte multe, iarăși, lucruri de spus acolo, dar nu vreau să intru în detalii acum. Deci țineți cont că partenerul de viață este cel cu care poate ne petrecem mai mult de jumătate din viață și ne dictează, practic, totul, de la starea de sănătate, dacă avem succes sau nu, dacă vom fi sprijiniți în ceea ce întreprindem, în celelalte aspecte ale vieții. Dacă sunteți deja în momentul în care nu mai puteți întoarce timpul și nu vă mai puteți alege un partener de viață, așa cum îmi place tot timpul să spun, faceți ceea ce puteți cu ce aveți mai bun, încercați să vă schimbați pe voi înșivă, ca să puteți avea o relație mai împlinită cu partenerul de viață. Nimeni nu se schimbă atunci când dorim noi să se schimbe, ci oamenii se schimbă atunci când noi ne schimbăm atitudinea față de ei. Aceasta este Casa Relațiilor, iar Casa a 10-a, care este cel mai sus pe cer, este ca și Casa Vocației. Casa vocației înseamnă și casa carierei, dar de fapt nu cariera în sensul de acel job la care mergem în fiecare zi să ne câștigăm banii, deși în ultimii ani acesta a fost trendul cu care s-a confruntat societatea noastră. Tinerii sunt sfătuiți să își urmeze un job pentru bani. Acesta este primul lucru pe care el l-a în minte atunci când este pe băncile școlii și merg în căutarea unei cariere sau unui job. Vocația înseamnă, de fapt, la ceea ce ești tu cel mai bun, abilitățile și talentele tale născute, puse în folosul societății. Reprezintă de asemenea și respectul societății pentru ceea ce ești cunoscut, reprezintă și admirația și stima de sine și întotdeauna vocația vine din acest spațiu al familiei sau al gestionării emoțiilor și conflictelor și din această luptă interioară vrei să ajungi să înveți și pe ceilalți să realizeze ceea ce tu ai reușit să faci, depășind această luptă interioară. Cam aceștia sunt cei 4 stâlpi ai unei vieți împlinite. Sunt 4 stâlpi de rezistență și de structură a acestei case care reprezintă viața noastră. Și de fiecare dată când urmăm un nou scop, un nou vis, o nouă idee, când ne dorim lucruri pentru viața noastră, trebuie să avem întotdeauna în vedere aceste 4 lucruri importante și chiar vreau să vă rog să ne povestiți în comentarii care credeți că din aceste 4 case, din acești 4 stâlpi, care sunt cei mai afectați în zilele noastre și cu tot ce se întâmplă. De ce credeți că avem cea mai mare nevoie zilele acestea ca să supraviețuim și să trecem cu bine peste această perioadă? Vă aștept comentariile și o să ne revedem la un nou videoclip data viitoare. Mulțumesc pentru atenție, la revedere!